Vă salut, prieteni! Astăzi ne-am apucat să însămânțăm în sera îngropată. Am păstrat până acum pentru că în iarna aceasta am vrut să vedem cum se comportă sera îngropată, pentru că ce găsești pe internet este una. Ne-am hotărât să nu investim prea mult pentru a nu avea pierderi. Concluziile sunt următoarele. Când afară au fost undeva la minus 15, minus 18 grade, în interior temperaturile nu au trecut de 1 grade, 2 grade sau chiar cu minus. Adică la nivelul solului era bine, adică în sensul că nu a înghețat. Dacă, de exemplu, vrem să punem răsaduri sau chestii de genul, trebuie ajutat și cu căldură. Este mult mai bine decât un solar simplu, având în vedere că și bazinele au fost tot timpul pline cu apă și n-au prins poșghețe deloc. Mă repet, este mult mai bine decât un solar simplu, dar nu este de la sine eficient, adică trebuie ajutat. Pe viitor, posibil, vom dubla folia sau chiar vom pune termopane, nu știm, vedem cât o să ne ducă costurile, dar toate la timpul lor. Momentan am început să însămânțăm diferite legume, cum sunt gogoșarii, roșii, ardei grase, ardei capia, ceva plante aromate. Așteptăm să recoltăm și ridica, este pentru consum propriu, ceapă sau eventual salată. Bun. Altă chestiuță, când însămânțăm, folosim turbă pentru însămânțat, punem și perlit în compoziție, o să găsiți și pe internet, este mai accesibil, este o rocă vulcanică, absoarbe apa și o degajă în timp, astfel încât plantele să nu sufere. Apoi, la suprafață, după ce o să sămânțăm, urmează de acum, vom folosi și vermiculitul, va fi așezat un substrat, astfel încât să poată pătrundă razele, să pătrunde lumina, simplu, și ca planta să crească frumos. Totodată este la fel, vermiculitul ajută mult ca plantele să crească foarte bine. Să vedem rezultatele, nu? Până la urmă, pentru asta ne strofocăm și căutăm soluții cât mai eficiente pe termen lung. Eu o să vă țin la curent atât cât o să-mi permită timpul și dacă sunt soluții care poate îmi scap sau asta, vă rog să nu ezitați, pentru că o experiență împărtășită e mult mai bună decât atunci când lupți, să zicem, de unul singur. Dar speranțele sunt pe măsură. Eu vă salut!